v-am găsit la un episod. Astăzi o să ne jucăm GTA 5. Pentru că da, am decis să ne jucăm și un pic de GTA. Dacă e, știți așa, nu uitați de like în primul rând și subscribe. Păi da, mașinile astea nu prea erau ieri de poliție. Sau, nu știu exact, dar eu n-am văzut mașinile astea de poliție. Nu știu dacă s-au băgat acum nou. Sau... poliția! Alo? Sunt poliția, aș înțeles. Așa e cam violent dacă aveți mai puțin de... Dacă aveți mai puțin de 9 ani, nu vă uitați. Dacă aveți 9 ani și... Dacă aveți 9 ani sau mai mult de 9 ani, uitați-vă, puteți să vă uitați, da. Jos, copchelei! Holy shit! You fucking piece of shit! Deci o să zică multe înjurături în engleză. Nu le băgați în seamă. Ia de aici. Bă, eu să dăm că are pistol. Nu stai mutând de la bombe. E player care dă cu gloanțe. Ce parcare, măi! Băieți, ca în filme. Spune că nu merge așa. Cu de tastatură. Dacă mor acum, oleu. Pune-mă GPS-ul ăsta. Mă vine și tank acum. De la ce e mașina. Nu cred că o prinde nimeni. Trebuie să fugim repede. Mamă, s-a dus intens rău și ăla. Bă, tu ești nebun. Repede, măi, la magazinul de arme. Cred că ăsta e? Da, mă, ăsta e uleu. N-am cumpărat nicio armă niciodată, doar că am găsit o armă de pe stradă. Repede, nu știu cum se cumpără arme sau... Hai că încerc. Așa, deci așa se cumpără armele. Eu n-am mai cumpărat arme niciodată. Hai să o luăm, zic. Hai mă să o luăm, dar gen... Inspect... Zoom... Cum o iau? Heavy shotgun, păi e bine. Asta, da? Bravo. Dar nu știu ce se întâmplă, măi, băieți. You've racked up some more ammunition rewards points. Stați așa, mă, că încerc să iau arma. Dacă nu, hai asta. Ci că să plătesc cu card. Sau ce vrea să zică? Hai să bai cu ăsta ce caut. Stai mă, nu mă. Ce nebun sunt. Know what'd stop all the killing and robbing in this place? Every one of the sheep out there owning a piece. Ok, bă, că nu mai am nicio armă, dă încolo de armă. Bine, eu armele le numesc jucării. Mergem așa frumos la mașinuța noastră. Urcă, bă, caracter. Ia-te-te și pe tine, George, cum vii pe aici. Merge mai greu, pornește mai greu Toyota asta. Cred că Toyota e, nu? Toyota GT86. De ce drift fac? Oleu! Drift e și des în control. Tras cu arma, nu-i problemă. Am o stea. Mai fac un pic de haos. Aoleu, nu mai pot să controlez mașina. Prea mare viteza. Nu folosiți viteză ca în jocuri. Viteza este doar pentru jocuri, da? În viața reală să nu cumva să faceți asta. Nici eu nu o să fac asta.
Mamă, haide să luăm și o motocicletă, cred. Ia mă, jucăria nu merge să o scot? Nu merge să scot jucăria. Dar merge să-mi dau... Bă, priviți ce lag-ul a avut. Să oprim radio-ul. Oleu! Scoatem pistolul. Oleu! M-am dus intens rău de tot pe pili. Deci nebun la cap, tu încalci motocicleta. Curcul, cât? Vedeți? Hai, m-am dus și de data asta e exact pe simplu. Văd că nu-i bună de nimic. Culcat, doamnă, culcat! Culcat! Oleu, că m-am dat și eu că am trezit. Oleu, culcat polițistul! M-a intrat și un polițist. Ce curaj zice. Culcat! Culcat și tu? Iau de player. Culcat! Mă duc pe el, bă, să vedem dacă mă ține motorina. Că am văzut că e 7 lei motorina. Nu știu că n-aș mai vrea să facă. Culcat, am zis! Scuzați-mă dacă zbier până tare, dar n-a ce să fac și acum. Unii player-ul. Aoleu, mai avem un echipaj de poliție. Băi! Cine i-a făcut asta? Culcat să furăm o mașină, spargem geamul, hop, luăm ceva dinăuntru, nu știu ce, cred că cheia, dar nu cred. Avem astea, ia uite bă player-ul. Job list. Ce-mi face? Am echipaj după mine. Contact. Clămar. Mamă, că era să-mi dau în poliție. Hey! Ochii în telefon. Hei! La mar am zis că vreau să apelez la tine. Ia player, ia player. Ce face? Give me a call when you made up that tiny little mind of yours. Ce face player? Scot pistol la el. Noapte bună, puișor. Hai, noapte bună direct. Ce să-i mai trag eu? Că o s-o dus noapte bună deja. Oleu, să nu iau văzut. Să mă feresc, să mă feresc. Ferească-mă Dumnezeu. Player agresiv, player agresiv. Culcat toată lumea. Să nu cumva să amenințați oamenii cu pistolul, da? Eu doar mă joc aici ceva. Puteți să vă jucați și voi. Bă, ce lag a avut mașina asta.
Adică aia, ați văzut? Culcat! Scuzați-mă dacă m-am spart urechile. De playerul ăla nebun. Dar de ce nu trage? Nu le șterge nimeni. 7 lei motorina! Culcat! Mi-am dat culcat singur. El dă player. El dă player. Băi, m-a omorât playerul ăla. NZ1FED. E mort. Stați așa un pic, măi băieți, că am ieșit din greșeală de pe GTA. Așa, sper că continuă filmarea, nu știu de voi. Am nevoie de o mașină culcat, culcat, culcat. Hai că îi dau culcat la asta. Ăsta tu culcat. Culcat, că nu a vrut. Go fuck your mama in the keister, Chicago. Culcat. Hai că te vreau pe tine, I'm moving to Vice City. Oh my lord. That's fucked. Culcat. Școala de șofer cutia, că nu Loris. Oh! Vine George! Așa, curse cu mașini rebele împreună cu Noristeacă. Gata. Easy peasy, ini mini mai nimo. Ce mașină faină. Hai că nu e faină. Shut down, man! Nu zic că rămân fără gloanțe. Asta chiar n-aș vrea. Mamă, ce drift! Băi, destul de deștept NPC-ul ăla. Adică botul. Nu știu NPC sau bot, nu știu chiar ce. Cărcolcat, arma jos. Adică eu arma, nici n-are arma. Cărculcat. Federația Română George. Cărculcat. Pa, fată drăguță. Erai, nu mai ești. Jos să-ți dau culcat. Bă, m-a urcat cu el în mașină. Mamă, ce faină e viața cu Porsche-le. Și când ai 2 stele. Bă, dar e rebel rău Porsche-le. Stai să vezi ce culcat îi dau la asta. Culcat. Nu zic că nu mai am player. Adică player, doamne, eu eram ca pe formă. Mamă, ce-am dat explozibil ăla. Intens rău de tot. Întoarcere ca în filme. Culcat fata. Cu fetiță.
Oleu, băi băieți, trebuie să iau repede o mașină oricare, dar trebuie să iau una. Tu și firele tale de modificat. Cine a văzut pompier cu arma el? Oleu, bă, băieți, e groasă treaba. Ando și eu rup la mașină. Nu zic că vine și poliția pe acolo, lol, what the fuck. Pulca lume. Hey, I haven't seen you in the Epsilon training. You okay? Hai că mă arunc și eu lejer. Sparge geamul. Ia cheia, deschide ușa, modifică firele, dă-te pe celălalt scaun. Cred că deja știm toți astea. Am văzut un player, mi se pare. Dați înapoi pe video și ziceți-mi dacă am văzut vreun player sau ceva. Așa, băi, nu uitați de like și subscribe. Ne ducem hop la dreapta, bă, băieți, și dăm un glonț. Stai, mă, nu zic că nu mai am gloanțe, bă, da. Bă, o iei tu, bă. Vreau să zic, o iei tu la dreapta, adică nebunul ăla. Vai de skin-ul ăla. Hai că skin dacă e. Oleu. N-am țintă pe GTA. Pe Fortnite am țintă. Cu pump-ul mă descurc cel mai bine pe Fortnite. Am nimerit-o pe domnișoara. I-am dat la costițe. E milă de ei. Dar suntem pe un joc, da, nu uitați. În viața reală să nu cumva. Bă, o să mă las omorât de către poliție. Haide, omorâți-mă, polițiștilor. Bravo, gata. Asta am vrut, asta am vrut. Pentru că vedeți ce urmează încheiarea episodului. Da, din păcate trebuie să mă culc pentru că fac episodul ăsta chiar foarte, foarte seară. Păi cam atât a fost cu episodul de azi. Ne vedem în celălalt episod. Poate o să fie de Forza, tot de GTA sau de Fortnite. Și să nu uităm de Fall Guys. La revedere, ce să zic.